Frumoasele mele balanțe, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna iulie, valabilă, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în balanță. Sper să nu se aude foarte multă gălăgie de pe stradă, că am geamul deschis. La noi, în sfârșit, a început să se răcorească un pic și profităm să ținem geamurile deschise. Începem să vedem primele mesaje pentru voi, mesajele bonus. Iertare. Wow, începem în forță la voi. Introspecție și dualitate și umbră. Respect la capătul cărților. Îmi las impresia că mesajele sunt centrate sunt concentrate să-ți spună într-un fel sau altul, să-ți faci introspecție interioară, pentru că încă ești în dubii într-un fel sau altul, dacă să ierți sau, mă rog, să te eliberezi de ceva sau nu. Poate unii dintre voi aveți de, nu știu, dacă aici cuvântul este iertare, mie nu-mi place cuvântul iertare pentru că sună așa foarte biblic, da? Prefer să-i spun eliberare acestei energii. Sunteți în dubii dacă să iertați sau nu pe cineva care ori s-a ascuns de voi, ori a fost, nu știu, s-a comportat într-un mod neadecvat, sau voi să vă eliberați de această mască, într-un fel sau altul, să-i spunem, are o figură de mască această carte, da? Voi să vă eliberați de această mască de să-mi cer iertare, să nu-mi cer iertare, să dau drumul unor lucruri sau idei care mă fac să rămân în această energie de dualitate în care să mă las văzut cum sunt sau nu. Da, deci aici e vorba despre, ok, toate energiile te invită să faci introspecția interioară în legătură cu tine, în legătură cu această dualitate, cu această umbră, cu această nehotărâre, cu această nevoie de a te elibera de această mască sau de a te elibera de această persoană sau persoane sau evenimente care te mențin într-o stare de umbră sau într-o stare de nesiguranță, da? Este nevoie de respect de sine sau este nevoie ca tu să impui respect acelor persoane care te mențin în această stare de îți provoacă această stare de nesiguranță în tine, nesiguranță în viață, nu știu, poate sunt persoane care îți spun lucruri total diferite, adică odată îți spune, nu știu, un lucru pozitiv și peste o oră îți spune un lucru care nu se pupă cu ce ți-a zis înainte, da? Cumva te bagă într-un fel de ceață. Ei bine, aici încearcă să fii foarte, hai să spunem așa, să te asculți foarte bine pe interior și vine să spun, să te hotărăști să renunți la toate persoanele care te bagă în ceață, să te hotărăști să renunți la toate stările tale duale, stările tale emoționale care te fac să reacționezi mai mult din umbră decât din lumină, da? Și să te concentrezi sau să te centrezi pe a-ți recupera. Îmi vine să spun puterea personală, nu știu de ce aici cuvântul ăsta respect, îmi vine să spun putere personală pentru tine. Da. Autostimă, dacă vrei. Dacă ai de eliberat, eliberează. Dacă ai de scos persoane din viața ta, scoate-le. Cele care nu-ți fac bine, bineînțeles. Tu trebuie să verifici în sufletul tău ce lucruri sau persoane sau evenimente nu mai merită susținute în viața ta. Hai să vedem alte mesaje pentru voi.
Magicianul, wow! Ai tot ce ai nevoie pentru a face orice vrei. Vorbim despre acea putere personală despre care am simțit nevoia să vorbesc. Magicianul este energia cu care fiecare dintre noi ne naștem, este un potențial imens de care ne putem folosi în orice circumstanță din viața noastră. Important este să credem cu adevărat. Magicianul nu înseamnă credință, însă înseamnă încredere personală, să credem cu adevărat în puterile noastre, în faptul că știm, atunci când știm ce vrem, atunci când știm ce simțim și când știm ce vrem și știm ce nu mai vrem în viața noastră, avem puterea să facem ceea ce trebuie pentru noi, pentru a trăi așa cum trebuie să trăim din punctul fiecăruia de vedere, bineînțeles. As de monede, o nouă oportunitate de abundență. Abundență nu vorbim despre bani neapărat, ci despre noi oportunități în care vei manifesta lucruri palpabile, însă aici ține doar de tine. Pentru că tu ai tot ceea ce ai nevoie să construiești. Ține de tine să faci acea introspecție, să te hotărăști ce menții în viața ta, ce e palpabil, ce e serios, ce e corect, ce e bun pentru tine și ce nu. Ai oportunitatea să o iei de la început, să construiești, bine de la început, ai oportunitatea să începi o nouă cale, dacă vrei, în care să existe nu în care să existe, în care tu să-ți dai voie să construiești așa cum vrei. Însă pentru asta ai nevoie să te eliberezi de anumite lucruri sau evenimente sau persoane, insist. 4 de cupe. Foarte tare mesaj. Încearcă să nu fii atât de pretențios, ok? Bine, e un soi de, nu știu dacă este o afirmație sau dacă este nu știu, o confirmare, însă aici ți se spune, încearcă să nu fii atât de pretențios, ok? Și se termină cu un semn de întrebare. Ești foarte pretențios? Acum, pretențios pentru fiecare dintre noi, nu știu, e diferit. La ce ești pretențios? Pretențiile, din punctul meu de vedere, acum nu vorbesc din cărți de tarot, vorbesc din punctul meu de vedere, pretențiile nu sunt un lucru rău. Atâta timp cât noi știm ce ne dorim, atâta timp cât noi știm, da? Știm ce ne dorim, știm că vrem lucruri serioase, palpabile și constructive în viața noastră, credem în noi înșine, atunci pretențiile sunt pe măsură. Adică, dacă eu vreau, de exemplu, o persoană serioasă în viața mea sau o relație sănătoasă, constructivă și așa mai departe, știu ce vreau și știu ce nu vreau, este foarte clar. Aici nu mai are loc dualitatea. A, da, stai că, nu, aici nu mai are loc nimic de genul ăsta. Mă eliberez de ea, da? Pentru că mi-am făcut introspecția și știu ce vreau, domne. Și când știu ce vreau, pretențiile pot fi mari, da. Cine se ridică la înălțimea pretențiilor mele este binevenit în viața mea, putem să construim împreună. Cine nu, bineînțeles că o să-mi păstrez pretențiile atâta timp cât știu cine sunt, cât sunt de valoros. E normal să nu vreau mai puțin decât merit, da? Cam asta e ideea. Deci nu mi se pare să fie un mesaj negativ atâta timp cât tu te cunoști pe tine foarte bine. Ești pretențios? Ok. Însă nu fii pretențios în extremă, adică să vezi doar negativul din persoane. Aici vorbim despre această dualitate, da? Dualitate către umbră, adică încearcă să nu fii foarte, foarte negativ și să vezi doar răul sau doar urâtul din viață, din persoane sau din tine, da? La capătul cărților avem
Cavalerul de monede, care, mesajul este unul foarte pozitiv, spune încet, dar sigur vei ajunge departe. Trebuie doar să începi procesul, da? Trebuie doar să începi procesul de manifestare cu magicianul, manifestare a lucrurilor palpabile, serioase și așa mai departe, în funcție de pretențiile tale, cunoscându-te pe tine cum ești, cunoscându-ți valoarea, cunoscându-ți, respectându-te, că de-aia vorbim aici despre respect de sine. Da? Foarte interesant. Ai foarte mari șanse să o iei de la capăt dacă asta decizi, dacă în primul și în primul rând decizi să te eliberezi de ceea ce nu-ți face bine, de cei ce nu-ți fac bine și de toate măștile pe care probabil le-ai construit sau le-ai afișat, de ce nu? Hai să vedem, îngerii iubirii. Pasiune, nabelea, compromis și flirt. Mamă, ce vă așteaptă pe voi. O nouă iubire, dragii mei. Pentru cei care aveți o relație, relația voastră are toate șansele să se repună pe picioare, să începeți un nou ciclu, însă probabil trebuie iertat ceva aici, da. Trebuie să scăpați de ceva care nu vă lasă relația să curgă într-un mod natural. Există măști, poate și de o parte și de alta, există pretenții și de o parte și de alta, însă îmi lasă impresia că ambii parteneri își doresc să reconstruiască această relație. Aveți toate, hai să spunem așa, elementele la dispoziție să puteți repune relația pe picioare. Poate lipsește flirtul și pasiunea între voi, atâta timp cât vă compromiteți sau vă angajați amândoi, să ziceți, amândoi depunem eforturi să reînviem această relație, da? Prin ce? Prin cum se aprinde din nou pasiunea între două persoane. În primul și în primul rând, ne eliberăm de toate părerile pe care le-am avut până acum față de relația noastră, față de partenerul de viață. După aia începem să învățăm din nou să flirtăm, să învățăm din nou să, nu știu, să fim atenți cu partenerul de viață, să îi atragem atenția, pasiunea se aprinde din nou în momentul în care începem să ne îngrijim, să ne aducem aminte cum eram când eram, nu știu, tineri, să zicem, sau să ne aducem aminte ce îi plăcea partenerului, ce îi plăcea partenerei, să începem să fim un pic mai, cum spun, mai dedicați, să mai atenți, da, fără să fim pretențioși, vai, trebuie să-mi duc partenera la restaurantul cel mai scump sau să-i cumpăr nu știu ce diamante. Nu vorbim de pretenții de genul ăsta. Într-o relație de iubire cu adevărat, unde există iubire cu adevărat, aceste detalii de scumpăciure sau nu știu cum să spun, da, de bani mulți cheltuiți sunt doar fițe și pretenții, din punctul meu de vedere, da? Când există iubire adevărată, cel mai mic detaliu pe care îl aduci unui partener de viață sau îl faci pentru un partener de viață înseamnă foarte mult și reaprinde acea flacără între cei doi parteneri. Așadar, dacă ambii parteneri își doresc același lucru și mie îmi lasă impresia că ambii își doresc același lucru pentru că nu s-a pierdut respectul în această relație, pentru unii dintre voi cel puțin, da? Aveți toate șansele, dacă vă angajați amândoi să munciți în această relație, relația voastră se va reconstrui, va începe din nou o nouă iubire, nu o nouă iubire o altă persoană, ci o nouă dinamică în relația voastră. Pentru cei singuri, dragii mei, mesajul este foarte clar. O nouă iubire cu pasiune, cu flirt, cu compromis, pe termen lung pare că este aici.
apare o persoană în viața voastră, însă ca tu să nu, hai să spunem așa, să nu, ca tu să îți dorești sau să te compromiți cu adevărat lângă această persoană, mai ai de scăpat de niște măști, de niște pretenții. Nu vreau să credeți că mă contrazic ce am zis mai devreme în legătură cu dacă tu știi cine ești și cât meriți, ține-o tot așa. Însă, când vorbim despre construcție, e posibil ca tu să ai toate aceste pretenții și să nu apară persoana pretențiilor tale, da? Însă să apară o persoană cu foarte mult potențial de construcție, ca și cum să creșteți sau să vă construiți relația împreună, să vă construiți unul pe celălalt, într-un fel sau altul, da? Așadar, încearcă să nu fii exagerat de pretențioasă, bineînțeles, pentru că apare o persoană în viața ta și îmi vine să spun că primul indiciu după care ar trebui să te iei este respectul. Dacă această persoană îți arată că te respectă, că te, nu știu, îți demonstrează într-un fel sau altul că vrea să construiască alături de tine, chiar dacă nu se ridică la înălțimea ta, da? La înălțimea pretențiilor mă refer, dă-i o șansă, îmi vine să spun, pentru că vei vedea în timp cât de frumoasă, îmi vine să spun, și de ok o să fie relația asta. Încet, dar sigur vei ajunge departe. E și un soi de răbdare pe care probabil ar trebui să o ai cu persoana asta. Foarte tare. Îmi place ce văd. Hai să vedem mai departe alte mesaje pentru voi. Copacul, stabilitate și creștere. Dragii mei, ce să zic? As de monede, copacul care ne arată o stabilitate care se instalează în viața ta, creștere, abundență, vedem aici. Avem vrăjitoarea, magie și blesteme. Nu știu ce legătură are, vom încerca să deslușim acest mesaj și avem scrisoarea care ne spune că vei primi o surpriză, da? Sau, nu știu, un mesaj, surpriză, de ce nu? Avem casa, schimbare de casă, poate unii dintre voi aici vreți să vă cumpărați o casă, atenție, ar putea să fie vorba despre ori vreți să vă mutați în casă nouă, indiferent că vorbim despre cei singuri, despre cei care veți cunoaște pe cineva, cei singuri dar veți cunoaște pe cineva, cei care aveți o relație, de exemplu, și vreți să, nu știu, să vă vindeți apartamentul sau poate vreți să vă cumpărați primul apartament și aici, atenție, putem să vorbim despre dorința de stabilitate, creștere sau rădăcini undeva aici cu acest copac, da? Care are legătură cu compromisul, cu o casă, cu o mutare și așa mai departe, însă aici surpriza este cumva de a spun această scrisoare vine cu mesaje. Poate că mesajele sunt acestea pe care le transmit eu, acea casă, apartament sau ce-o fi, sau nu știu, mutare în altă țară sau, habar n-am, nu cred că e mutare în altă țară, e vorba de o altă casă. Poate avea legătură cu, nu știu dacă neapărat cu vrăjitorie sau cu blesteme sau cu energii urâte în acea casă, îmi vine să spun. Poate că înainte de a semna actele cu adevărat pentru acea casă,
Mie vine să vă transmit mesajul dacă atunci când veți merge să vedeți casa, să o vizitați sau așa, da, sau apartamentul, încercați să reveniți când nu vă duce agentul imobiliar, de exemplu, sau persoana care vă prezintă apartamentul. Mergeți singuri acolo. Nu știu dacă e vorba despre ceva neapărat necurat, atenție. Pot fi încurcături, poate fi ocupat. Aici, cel puțin în Spania. Eu vorbesc de Spania, nu știu dacă, să sperăm că în România sau în alte țări unde sunteți voi nu se întâmplă lucrurile astea, însă în Spania se ocupă foarte mult casele sau apartamentele care sunt goale, care încă nu sunt nici închiriate, nici vândute și așa mai departe, și legea este de așa mare rahat încât proprietarul acelei case, de exemplu, nu își poate recupera casa și trebuie să stea ani de zile prin tribunale ca să-i dea pe ăștia care le-au ocupat casa, să-i dea afară din casa. Așadar, poate fi nu neapărat o chestie de genul ăsta, însă eu simt nevoia să vă transmit mesajul dacă ceea ce căutați în perioada asta este să vă cumpărați o casă sau să semnați un contract de genul ăsta. Înainte de a semna, mergeți și mai vizitați acel loc să vedeți dacă energia, vecinii sunt ok, dacă nu există chiriași nepoftiți în acea casă și nu vi se spune, nu sunteți informați, pentru că puteți să aveți surpriza să încheiați contractul și să vă găsiți în stadiul în care nu o să puteți să vă mutați în acea casă, de exemplu. Da? E un exemplu real care se întâmplă aici, în Spania cel puțin. Așadar, dacă nu vorbim despre case și cumpărare și așa mai departe, îmi vine să spun nu vă grăbiți, pentru că de-aia vorbim aici despre o certă dualitate, nehotărâre sau aș vrea, n-aș vrea, nu știu dacă e bine sau nu e bine. Nu vă grăbiți să vă mutați, de exemplu, pentru că avem casă, avem stabilitate și așa mai departe, însă avem blesteme sau energii urâte. Nu vă grăbiți fără să vă ascultați foarte bine dacă să vă mutați împreună cu această persoană deocamdată, da? Deci aici e vorba despre chiar dacă, pentru cei singuri, cel puțin, da? Chiar dacă o să fie super ok persoana, o să, nu știu, poate vă doriți foarte repede să se întâmple lucrurile, nu o faceți, pentru că e ca și cum veți descoperi anumite fațete sau vă veți descoperi umbra fiecare dintre voi. E normal să fie așa, pentru că la început, când începem o relație, cel puțin, toți ne arătăm ce? Fațeta cea mai luminoasă și cea mai frumoasă, ca să ne cucerim unul pe celălalt, da? Însă, după o perioadă, începem să vedem și urâtul sau începem să vedem ce nu am văzut sau ce nu ni s-a arătat până sau nu ni s-a arătat la început, da? Și aici vorbim despre, e posibil să ți surpriza, să nu-ți placă anumite lucruri și să intri din nou în această stare de aoleu, iar nu știu, ia uite-l și pe ăsta ce defecte are, ce mă fac, nu știu ce, da? Dacă vorbim despre cei care aveți o relație, mie vine să spun, dați oportunitatea prin aceste eforturi pe care trebuie să le faceți, bineînțeles ambii, să vă angajați, să munciți cu relația asta, să o repuneți pe picioare, să o luați cumva așa să o reconstruiți. Concentrați-vă pe stabilitate și creștere și o relație sănătoasă. Nu vă mai concentrați pe, nu știu, negativul din partener și viceversa, da.
Mai pot veni surprize neplăcute în relația voastră, însă dacă rămâneți concentrați pe creștere și o relație sănătoasă, nu cred că vor fi probleme. Poate la voi locul în care locuiți a devenit foarte, foarte apăsător. Energia din casă poate este una foarte greoaie. Nu știu, ori mergeți, chemați preotul, faceți o feștanie sau, de ce nu, evaluați, da? Evaluați și posibilitatea să plecați din acea casă și să vă mutați în altă parte, dacă se poate, bineînțeles. Nu aș spune că simt că are legătură cu gânduri de vai, mi-au făcut vrăji sau nu. Nu, poate sunt doar gânduri negre de ale tale, însă încearcă să te eliberezi de gândurile astea negre, pentru că nu duc nicăieri. Relația este una, sau persoana lângă care ești e o persoană serioasă, care își dorește să colaboreze, dacă vrei, însă încearcă și tu să nu fii atât de pretențios. Asta este ceea ce simt cel mai mult aici. Nu știu ce să zic. Voi știți care sunt, ce nu vă convine la partener. Vorbiți. Hai să vedem ultimele mesaje pentru voi. Lumea te așteaptă. Aici, ca și cum fiecare dimineață este o nouă zi în care tu poți lua decizia să trăiești într-un mod diferit. Asta e mesajul care vine pentru voi. Finalurile sunt inevitabile, bineînțeles, tot ceea ce începe are și un final, însă aici nu vorbim despre o ruptură sau o despărțire, ci vorbim despre ceva ce trebuie finalizat, ceva ce trebuie eliberat, ceva ce trebuie iertat și așa mai departe. E ca și cum, ok, în fiecare zi ai posibilitatea să te eliberezi și să spui punct, gata, nu mai vreau să mă gândesc așa de negru, nu mai vreau să mă gândesc atât de tragic, nu mai vreau să văd doar răul și așa mai departe, da? Tu hotărăști, finalurile sunt inevitabile, e ca și cum tu hotărăști când să finalizezi și să începi din nou azi de monede, da? Eliberează-te de vinovăție. Nu știu dacă e vorba despre faptul că unii dintre voi vă simțiți vinovați de ceva, însă, începând aici cu primul mesaj, eliberare sau iertare, aici avem eliberare sau iertare sau eliberare de vinovăție. Începem și terminăm cu același mesaj de eliberare. Vinovăție, tu știi, acuze, celălalt a făcut să te simți vinovat, tu știi, eliberează-te de toate aceste lucruri, pentru că te ard pe dinăuntru, te consumă într-un fel sau altul. Nu are sens să mai susții aceste energii, îmi vine să spun. La capătul cărților avem acest minunat rechin. Și mesajul este înnoată departe de această situație. Eu aș spune că situația la care se referă nu este o situație de pericol în legătură cu persoana respectivă, da? Din viața ta, sau persoana care va intra în viața ta dacă vorbim despre cei singuri, ci este vorba despre înnoată departe de această situație care este periculoasă pentru că te ține în umbră sau în reacții negative, în comportamente negative, în păreri din astea de, nu știu, totul e urât, totul e distrus, totul e habar n-am, cu magia asta, cu vrăjitoria. Mie vine să spun că este periculoasă această situație pentru tine, nu persoana e periculoasă. Situația în care tu
bucla de dualitate sau umbră în care tu ai intrat. Nu aș spune că e vorba despre o persoană periculoasă, nu. Aș spune că trebuie să începi cu tine. Fă-ți introspecția și vezi unde există această dualitate în tine, unde există balanța este înclinată către negativ în ceea ce privește o situație, o relație, un eveniment din viața ta. Sau tu, despre tine, crezi că ești într-un fel foarte, foarte negativ, vorbești urât poate despre tine. Da, atenție la acest aspect. E ca și cum finalizează odată, eliberează-te, eliberează-te, eliberează-te de tot ceea ce te ține în această stare. Nu pot să zic altceva. E foarte frumoasă etalarea voastră, să știți. Poate că ar trebui să reascultați această etalare. Nu mai am altceva pentru voi. Vă păcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!